tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip în care nu o să facem food draft sau pack opening-uri, îmi pare rău. În următorul, dacă este cazul, o să deschidem pack-urile acestea. Câteva, nu am vrut să fac foarte multe pentru că nu am avut chef, pur și simplu. Dar vă promit că în următorul video o să fie mai multe pack-uri. A dat și follow pe Instagram la Lino Golden cu 3 de N. Da, follow acolo pentru că mai postez acolo ce mai fac în jocuri, ce mai e din viața mea. Deci urmăriți-mă și acolo, vă zic din nou Lino Golden cu 3 de N. Hai să nu lungim cu vorba, deci hai să începem. Chiar o să mai postez ceva pe Insta după ce termin acest videoclip. Nu mă așteptam la un jucător bun aici. Ok, Gold Pack. La Gold Pack am foarte multe... eu am mereu noroc și ne-a picat Grimaldo. Grimaldo. Nice, Grimaldo. Super. Grimaldo. De la Benfica, 84. Ați văzut ce noroc am eu la pecurile astea? Deci eu am noroc mare la pecurile astea. Și Peter Cech. Wow, cât de mult am bătrânit Peter Cech. Wow. 81 plus overall rating, cum ziceți voi, jucător, striker italian. Immobile l-am mai făcut și toți jucătorii de aici l-am, inclusiv Immobile, Lopez, Werner, Depay, Draxler, Biglia, Koscielny sau Mustafa, i-am pe toți. I-am luat dublură, dar hai să vedem acest pack. Și este Mandzukic! Mandzukic! Nice, Mandzukic! Ce jucători buni au picat aici. Verdi, chiar dacă îl mai am. Vechino de la Inter, care nu-l aveam. Shaqiri din nou, Perotti din nou. Toți din nou, dar... Mamă! Wow, Mandzukic. Chiar o să mă ajute la echipa de Juventus. Eu acum am 11 jucători de la Barcelona și pot să-mi fac o echipă Barcelona. O să pot să-mi fac și Real Madrid, dar momentan mă ocup de cea Juventus și Real. Dar omul ăsta foarte mult, nu cred că o să-l vând sau să-l dau, nu știu, dar o să-l mai pun lucruri pe Insta cu acest joc și Gold Elite Pack. Sunteți pregătiți? Pack-ul pentru care ați așteptat tot videoul este aici în 3, 2, 1. Pack-ul și se află Karim Benzema de la Real Madrid, un nou jucător, yay! Și este francez și mai este și de la Real Madrid, deci chiar o să mă ajute mult la echipa Real. Ce jucători buni avem aici? Harit, Wanyamama, n-am înțeles numele lui, dar nu contează, l-avem și pe Arturovic, dar Benzema, wow! Pentru acest videoclip, cam atât a fost. Să vă ce jucători mai am pe aici. Am mulți rău și foarte buni. Nu o să vi zic pentru că durează foarte mult. Vă uitați voi ce jucători mai am eu pe aici. Am foarte mult și o să mă opresc eu când consider că jucătorii nu mai devin buni și sunt numai proști. Vă las să vă uitați, să admirați.